Izolat prin al meu comportament stau închis și visez și mă gândesc la ce nu-i permis, că am de împlinit un vis ce cred că poate fi atins. Inocent la prima privire, că am o gândire limpede ce te depășește și dacă nu ești atent, până nu te lovește. Creșterea ce am primit-o printre betoane m-a învățat să ripostesc când viața îmi dă palme. Trecut prin viață și prin tot ce rău, am învățat să văd înăuntru tău, că nu am crescut ca alții în puf pentru ce am vrut, am trecut prin ce am trecut. Visele toate au fost pulberate când m-ai dat la o parte un design, un generator, un spirit creator. Fără să insist, am trecut prin abis ca să împlinesc acel vis. Încurc prin vene numai lucruri rele, trecător prin viață ca o floare sau o pasăre călătoare. Am învățat să fiu tare, să lupt împotriva celor ce vor să mă calce în picioare. Au vrut să mă izoleze printre ale lor tradiții, dar eu am tras de caracter cu dinții, ca un pitbull ce scapă din lesă, mușcă ce apucă exact ca în junglă. Oare cineva mă aude? Poate vocile sunt surde. Cu siguranță am visat prea mult, fiindcă nu e așa cum am crezut. Oare cineva mă aude? Poate vocile sunt surde. Cu siguranță am visat prea mult, fiindcă nu e așa cum am crezut. Fără să gândesc am ales să mă dau bătut, fără să lupt am lăsat deoparte tot ce iubesc. Și acum parcă nu trăiesc, că doar siringa ce-mi injectează vena îmi poate alina durerea. Viața nu e așa de ro și dacă nu ai grijă de ea o să cazi în moloz. Învață să prețuiești tot ce ai, că te va durea peste ani, că nu ești de piatră și cândva roata o să se întoarcă. Apropo frate, capul plecat, sabia nu taie, mulți mă bârfesc pe la spate, parcă mi-ar înjunghea un cuțit în coaste. Nu sunt un zeu, dar știu că voi pica într-un apogeu. Sincer nu știu ce sunt înger sau drac, dar te las pe tine, alegi în locul meu să fie pe placul tău. Dacă știam o să doar așa de tare, poate că mă gândeam la vremuri viitoare. Dar acum am un caracter de învingător și un instinct de predător. Viața asta e așa de rea și trebuie să ai grijă de ea, că de nu vei suferi ca un copil ce se crede inutil. Oare cineva mă aude?